Bună seara! Sunt Alina Varadi și vă prezint aici la Tele Europa Nova în fiecare marți seara emisiunea Bioculinaria. În această seară avem o invitată specială, este doamna profesor Carmen Socaciu. Bună seara, de la USAMV. Bună seara, Alina. Și doamna doctor Mirela Stranț. Împreună, bună seara, Mirela! Încercăm în această seară să vă dezvăluim câteva secrete despre pâinea din Cluj. Ce pâine avem noi în Cluj, ce pâine consumă clujenii și ce ar fi bine și sănătos să se consume în așa fel încât să facem prevenție și să nu uităm că, așa cum scrie și în rugăciunea de toate zilele, pâinea noastră, cea de toate zilele, adică un aliment foarte consumat de către noi toți, ar fi bine să fim un pic atenți și să înțelegem ce înseamnă acest aliment pentru sănătatea noastră. O să rog pentru început pe doamna doctor Mirela Stranț să ne spună o definiție a ceea ce înseamnă pâine sănătoasă. Pâine sănătoasă înseamnă, în primul rând, o pâine obținută dintr-o cereală, de obicei grâu la noi, sănătoasă. Asta înseamnă să fie cultivată în condiții ecologice, fără să fie erbicidată, solul fără îngrășăminte chimice, unul la mână. Doi la mână, o pâine sănătoasă înseamnă o pâine integrală, adică făina din bobul întreg, nu făina albă, cum suntem noi, din păcate, obișnuiți. Foarte pe scurt și sintetic asta este. Și o să rog și pe doamna Carmen Socaciu să ne spună, din punct de vedere nutrițional vorbind, ce înseamnă de fapt o pâine românească, așa cum o percepe românul, comparativ cu o pâine pe care ar considera-o dânsa ca fiind o pâine corectă nutrițional. Da. Acum, în decursul veacurilor, pâinea, de fapt, este alimentul de bază al românilor și grâul a fost, evident, cereala principală pentru a produce pâine. De ce? Pentru că în zona temperată în care trăim, cultura de grâu a fost cea mai extinsă. Pe de altă parte, grâul este o cereală completă pentru că el conține, pe de o parte, suportul glucidic, adică amidonul, care stă, de fapt, la baza fermentației sau adospirii, cum îi spunem noi, și, pe de altă parte, coaja, partea externă a bobului de grâu, care conține, alături de fibre, conține multe vitamine, vitaminele B, și aceasta formează o fracțiune la care de obicei se spune tărâțe. Deci, așa cum spunea și doamna doctor, în momentul în care pâinea este obținută dintr-un grâu integral, de fapt e adevărata denumire a pâinii pâine integrală, înseamnă că practic utilizăm făina grâului și tărâța din grâu. Desigur că în secolele trecute țăranii nu aveau la îndemână posibilități de a fracționa, așa cum găsim acum pâinea, cum găsim făina fracționată și este marcată cu mai multe zerouri, da? Cum spun ardelenii, nula fiind de la 0. Optim ar fi un grâu care este înmuiat puțin în apă și măcinat. Și el, de fapt, formează un fel de pastă care stă la baza formării aluatului, care împreună cu drojdia și cu puțină sare dospește și produce pâine. Cam aceasta ar fi pâinea de grâu autentică și integrală. Desigur că odată cu dezvoltarea industriei alimentare, fabricile de pâine preferă pentru rapiditate, pentru a câștiga timp, să folosească fracțiuni separate, făină separată și de obicei făina cât mai purificată, să-i spunem așa, adică amidon și gluten, într-o formă în care să formeze foarte rapid un aluat, care să dospească rapid și de aici nevoia de viteză, adausul de enzime la drojdie, pentru că unele drojdii sunt, să spunem, mai leneșe, alte drojdii sunt mai rapide, depinde de sursa lor.
Și atunci a apărut pâinea aceasta hiperpufoasă de culoare albă, care a fost asociată, să spunem, în România, mai ales în anii 50-60, cu condiția materială a unei persoane. Deci cine mânca pâine albă înseamnă că provenea, să zicem, dintr-o familie mai înstărită, iar pâinea neagră era considerată pâinea omului sărac. Din fericire, oamenii, și eu zic Clujul are o populație destul de educată, știu că de fapt pâinea integrală și pâinea neagră, dacă este într-adevăr autentic neagră, are valoare nutrițională mai bună, valoare energetică mai mică, pentru că nu are atât amidon, dar valoare nutrițională mai mare și mai bună. Ca să traducem, să zic așa, pe limbajul populației, să înțeleg că pâinea albă este o pâine care nu este benefică organismului, iar pâinea neagră este o pâine care ne oferă sațietate și care ne oferă nutrienții de care avem nevoie? Cam așa. Deci pâinea albă este numai o fracțiune bogată în amidon și eventual puțin gluten. Este o parte, ea folosește, să zicem, din potențialul nutrițional cam 20-30%. Deci asta înseamnă că este un fel de umplutură, da? Nu, este o fracțiune, dar care nu e suficient de bogată în nutrienți. Adică care nu este bine să o consumăm zilnic și pe termen lung. Evident. Asta este, pentru că nu este complet. Este un aliment, practic făina este un aliment rafinat. Ori cu cât suntem mai aproape de natură, cu cât e mai integral și mai întreg, orice, da, și în cazul acesta bobul de grâu, cu atâta beneficiem de mai mult. Gândiți-vă, sunt multe elemente în plus într-un bob de grâu. Și gustul este altul. Gustul este altul. Mulți spun că nu îmi place pâinea neagră. Nu este adevărat. Este o chestiune absolut de obișnuință. Da. Vă spun din experiența proprie. Dacă stăm să ne gândim, cândva acasă la părinții noștri și noi consumam doar pâine albă, iar dacă acum ne uităm în bucătăriile noastre personale, foarte rar mai întâlnim câte o bucățică de pâine albă, probabil uitată de cineva trecut în grabă pe la noi. Da. Și acum pot să vă spun că nu îmi mai place pâine albă la gust. Deci este o chestie de sintetică. Pentru cineva care s-a obișnuit cu pâine integrală, pâinea albă pare sintetică. Da. Eu o să îndrăznesc să spun așa, pentru că am cules de prin Cluj câteva sortimente de pâine aici prezente la noi pe masă și am să vă și prezint câteva dintre ele. Sunt aceste baghete magice, aceste baghete cu care mulți dintre dumneavoastră probabil că faceți sandvișurile copilașilor în drum spre școală sau care merg la școală și care au nevoie de ceva în plus. Eu am să citesc, să spun așa, ce conțin aceste baghete și am să rog pe doamna profesor să ne spună din punct de vedere nutrițional ce înseamnă propriu-zis și dacă este corect sau nu să consumăm astfel de baghete. Aș putea să vă spun așa: conține făină albă de grâu, apă, drojdie, sare iodată, amelioratori, enzime fungice, emulsificator E472, acidifiant, acid ascorbic, propionat calciu. Considerați că toate aceste ingrediente ar fi benefice organismului nostru și lumea chiar ar trebui să consume zi de zi pâinea cea de toate zilele, să fie consumată doar din acest sort de pâine? Așa cum spuneam, cam să continui ideea dinainte, aceasta este un caz tipic de pâine rafinată. Da? Deci are numai o parte, să spunem, foarte bogată în amidon, făină bogată în amidon, și pentru a stimula fermentația, respectiv dospirea, sunt adăugați emulgatorii, care au rolul de a amesteca și de a forma un aluat ușor de malaxat, de amestecat, și sunt adăugați conservanți, propionatul de calciu. Este adăugat un antioxidant, acidul ascorbic, care este vitamina C. Acesta nu este rău, dar problema este că acidul ascorbic, se știe foarte bine, vitamina C dispare la temperaturi înalte. Deci ea nu este rezistentă la temperaturi. Odată ce pâinea este introdusă în cuptor, practic este inutil adaosul de acid ascorbic. Deci nu și are rostul. Eurile acestea, mai ales de origine fungică, sunt destul de controversate pentru că sunt amilaze, sunt enzime care ajută
la ruperea structurii amidonului, ca să facă pâinea mai pufoasă și mai elastică. Ăsta este scopul lor, doar din motive de atracție a consumatorului, dar nu printr-un câștig nutrițional. Deci consider că această pâine nu trebuie să fie consumată zilnic. Ocazional, eventual. Ocazional, eventual, în delegații pentru foarte mulți care mănâncă așa la repezeală, dar nu trebuie să constituie o pâine de casă, să spunem. Pâinea cea de toate zilele. Da, care o mănânci la mic dejun și seara. Care considerați că ar trebui să fie eticheta corectă pentru o pâine sănătoasă? Ce ar trebui să conțină o etichetă propriu-zisă, în așa fel încât pâinea să fie benefică? Deci, în primul rând, eticheta trebuie să conțină ceea ce este în pâine. Asta e foarte adevărat. Ceea ce este în Atunci pâine. să punem întrebarea un pic mai corect. Da. Ce înseamnă pâinea cu o etichetă corectă, să zic așa? Da, cu o etichetă corectă. Pâinea, așa cum spuneam, este bine să nu aibă nicio culoare prea închisă, să nu fie prea colorată, pentru că există și această extremă, foarte mulți, pentru a da impresia că pâinea este integrală sau conține tărâțe, introduc colorant, fie melasă, care este, sigur, o componentă naturală, dar poate fi și colorant sintetic. Deci, ca să fie de încredere, să spunem, să fie făina integrală și dacă scrie pe etichetă că este integrală, să fie de adevăratele, deci obținută din toate fracțiunile grâului. Adică bobul întreg. Bobul întreg. Cămașa, mijlocul și germenul. Sau să fie fracțiune de făină cu tărâțe, care au fost separate inițial, dar să fie reasamblate împreună. Nu-i de preferat. Nu considerați că ne facem singuri de lucru? Dacă noi Da, facem sigur, o separare și după lucru. care începem din nou să le amestecăm, Da. nu cel mai corect, să zic așa, ca și o asamblare, ceea ce vine dintr-un întreg ca și component ar trebui să fie în același loc? Este corect, însă uitați-vă, realitatea industriei alimentare de la noi este faptul că ei cumpără separat făină și separat tărâțe și le combină. Nu este caz fericit, dar măcar de s-ar întâmpla așa, dar nu se întâmplă uneori. Deci cred că cel mai bun semnal ar fi, oameni buni, haideți să nu ne mai facem de lucru și să răsprocesăm ceva, să punem bobul și să scoatem făina așa cum este, pur, integral, de la mama lui. Apoi, cred că asta ar fi... Efectiv, da. Apoi, foarte importantă este calitatea drojdiei. Foarte mulți cumpără drojdie ieftină, liofilizată, de la diferiți furnizori și această drojdie nu are calități optime și atunci, dacă drojdia nu este bună, sunt nevoiți să adauge aceste euri de tip emulgator. E420, E481, care sunt de obicei mono- și digliceride esterificate și care sunt sintetice. Eu am să trec un pic la următorul sort și am să mai citesc încă, să spun așa, produsul pe care l-am găsit cu cele mai multe euri de pe piață din Cluj. Și aceste euri sună în felul următor: E500, E450, E422, E471, E472, E296, E202, deja m-am amețit, E466, E412, E300, E170. Este amețitor. Da, ce vă spuneam înainte, tot ce începe cu 4 și ați citat vreo 5 sau 6 sunt emulgatori. Sunt un amestec de emulgatori de origine fungică, sintetici, care au rolul de a lega. Deci ei leagă un aluat sau o făină de slabă calitate. Apoi, ceea ce începe cu 200 sunt conservanți, ceea ce începe cu, mai aveți acolo 600, sunt alte tipuri de agenți, fie antioxidanți, majoritate sunt cu E500, E400, E200. Deci astea ar fi și E170. E170 sunt coloranți. E170 sunt coloranți. Oare chiar are nevoie organismul nostru de atâtea euri? Oare chiar sunt benefice? Nu are nevoie. Tocmai nu are nevoie și culmea că într-un produs de tipul acesta, în România, chiar și în secolul XIX,
la țară se făceau acest tip, se spunea lipie. Lipie, da? exact. Care exact. era făcută foarte simplu și avea 2 sau 3 ingrediente și avea un gust foarte bun. Avea un gust foarte bun. Ori acestea sunt, să spunem, un fel de lipie moderne, dar care are exagerat de multe euri. Doamna doctor, ce înseamnă consumul de atâtea euri înșiruite, amețitoare? Pentru mine cel puțin a fost un șoc total în momentul în care am găsit acest produs pe raftă spre consum, să spun așa, spre consumul final a celor, mai ales a celor care sunt într-adevăr bolnavi, și aici atrag un semnal de alarmă celor care au într-adevăr probleme de asimilare a eurilor, adică celor care sunt cu cancer. Înseamnă un mare efort al organismului și, în al doilea rând, aceste euri, din păcate, nu se asimilează, foarte multe se depun și blochează procesele metabolice normale ale organismului. Și ăsta este și unul din motivele pentru care apar foarte multe boli, pornind de la alergii și ajung chiar până la boli grave. Și, în al doilea rând, un motiv de obezitate, pentru că împiedică metabolismul normal. Și ele se depun și să mâncăm zi de zi. Cele mai multe euri noi le consumăm din pâine pentru că mâncăm zilnic. Pentru că neapărat au cele mai multe euri. Unele au. Pentru că mâncăm zilnic. Și astea se depun. Zi de zi, an de an. Și gândiți-vă că într-un an consumăm ceva. Emulgatorii sunt această clasă care începe cu 4, de fapt. Ei sunt niște forme de lipide sau uneori sunt glucolipide, pe care organismul nostru nu le poate metaboliza și ele se depun. Deci sunt o masă inertă de grăsime pe care nu mai metabolizăm și ele se depun pe vasele de sânge și sigur că induc diferite Gândiți că e un boli. efort pentru un organism sănătos, cu atât mai mult pentru un organism bolnav. El nu are nevoie de ceva în plus, are nevoie de ceva care să-l ajute, ori asta numai ajutor nu este. De la mână, dacă vorbim de pâine albă, ea însăși fiind alcătuită în mare parte din amidon, un aport calorii mare, îngrașă. Mai puneți-o și cu euri și aici este una din cauzele obezității. Și vorbeam despre pâinea neagră, cum trebuie să arate o pâine integrală. O pâine integrală totdeauna va fi o pâine care nu e foarte pufoasă, e mai îndesată, cum spunem noi. Oferă senzația de sațietate mai repede decât cealbă. Cealbă pufoasă tot mănânci și nu te saturi. Încă un motiv pentru care se depune. De la pâinea neagră e foarte sățioasă, nu poți să mănânci foarte mult odată. Dacă vedeți o pâine neagră care e foarte pufoasă, este clar că ea nu e pâine integrală, a fost adăugată cu... Și există o explicație științifică la asta. Fibra, deci că vorbeam despre grâu și cereale, fibra care se găsește în coajă, are o capacitate de absorbție a apei foarte bună și se umflă. Deci în momentul în care mâncăm pâine neagră, noi mâncăm puțin ca și cantitate, dar în stomac fibra absorbe, este ca un burete, absorbe apa și își mărește volumul și atunci avem senzația de sațietate la o cantitate mai mică. Exact. Chiar și pentru cura de slăbire. Sunt persoane care fac cură de slăbire mâncând pâine neagră, pâine cu multe fibre și nu are nevoie, evident, de pâine albă. Exact, deci nu e necesar să eliminăm complet pâinea din alimentația noastră. Deloc. Pâinea este un aliment complet și un aliment necesar, dar trebuie să fie o pâine bună. Da. Pentru Și că completă. altfel- Deci concluzia după ceea ce mi-ați spus, stimate doamne, aici, este că, din contră, doamnele care doresc să slăbească, ar fi bine să nu mai consume pâine albă, sau mai corect zis, să consume pâine din făină integrală și să se asigure, citind etichetele produsului, că în conținutul acelor pâini pe care le consumă există într-adevăr ingredientele de care are nevoie organismul. Cred că aici ar trebui să tragem și un semnal de alarmă, pentru că eu, plimbându-mă azi prin Cluj și încercând să găsesc pâinea din Cluj, am rămas șocată pentru că foarte multe sorturi de pâine nu au ingredientele scrise pe ele. Este absurd să consumăm un produs care nu știm ce este în interiorul lui. Deci cred că în primul rând noi trebuie să ne convingem și să ne informăm ce ar trebui să consumăm propriu-zis în așa fel încât să fim sănătoși. În plus de asta ar trebui să ne educăm și să învățăm copiii de mici, de foarte mici, cu pâinea integrală și nu cu pâine albă. Pentru că, cum v-am spus, gustul este o obișnuință.
dacă îl educăm de la bun început, nu vom avea probleme mai târziu. În plus de asta, unii dintre aditivi chiar dau un anumit gen de dependență. Te învață cu gustul lor și nu-ți mai place gustul natural. De asta e bine să ne educăm copiii de mici cu ceea ce este natural. Și atunci, instinctiv, vor ști să aleagă ulterior și alte alimente naturale, chiar după gust. Altfel... Să înțeleg că ar fi de preferat chiar și grădinițele să iau atitudine, nu? Bănuiesc că asta este primul impact al copilului cu chiar în lumea. Familie. Și chiar în familie. Și chiar în familie. Chiar înainte de grădiniță. Exact. Și pe urmă, evident, la grădiniță, pentru că sunt grădinițe, veneau părinți de la grădinița noastră, se duc la McDonald's. Au o masă pe zi. Spun și eu McDonald's, fast food, că nu cred că era neapărat McDonald's, dar merg și mănâncă fast food. Fast food înseamnă chiflă cu pâine albă. În secunda în care eu am încercat să-mi educ proprii copii, bineînțeles că am încercat în primul rând să le schimb mentalitatea, încercând să le explic, chiar mici fiind, și mulți dintre noi considerăm că fiind prea mic copilul, nu reușim să-i spunem adevărul, să spun așa, despre un produs, sau el nu are certitudinea că îl învățăm ceva care este benefic sau chiar nu poate să discearnă fiind la o vârstă atât de mică. Și mi-am dat seama că explicând propriilor copii, chiar dacă sunt mici, au perceput perfect mesajul pe care eu l-am transmis. Chiar dacă din când în când râvnesc spre a gusta o bucățică de pâine de la colegul de bancă sau de la colegul din, să zic așa, din excursie, nu este tot una dacă 99% din viața noastră consumăm o pâine corectă și benefică organismului și 1, 2, 3, hai să zicem 5% mai există mici scăpări. Cred că acest procentaj inversat, adică să consumăm o pâine corectă, care, eu zic după propria părere că ar trebui să fie făcută doar din făină integrală, sare și apă și eventual drojdie, dacă dorim sau maia, dacă dorim să fie o pâine, să spun așa, pufoasă, ușor pufoasă. Dacă stăm să ne gândim că mai există și alte multe bunătăți care se pot introduce în pâine, cum ar fi semințele. Și aici chiar vreau să adresez o întrebare, doamnelor. Considerați că îmbunătățirea conținutului hrănitor, să spun așa, pentru oameni, a acestor semințe ca și adaosuri în pâine este benefică sau nu este benefică? Este absolut benefic, adică aducem ceva în plus. Semințele au foarte mulți acizi grași nesaturați, care sunt bune pentru foarte multe lucruri. Sistemul nervos, vase, artere, inimă și așa mai departe. Mai vin cu minerale semințele, minerale care completează minerale care există și ele în pâine. Mai vin cu unele vitamine, tot așa. Deci, practic, avem un complex. Și pentru că Alina spunea că adăugăm semințe, eu mai spun încă ceva. Noi suntem obișnuiți cu pâinea de grâu, pentru că asta crește la noi și este foarte bună. Dar este și mai bine să mâncăm o pâine multicerealieră. Asta vreau și eu să spun. Apropo de întrebare, într-adevăr, dacă asociem grâul cu alte cereale care sunt complementare în compoziție, cum este secara, de pildă, secara este extrem de bogată în lignine, care sunt o categorie de compuși antioxidanți deosebit de bune. Acum se fac studii foarte detaliate privind rolul acestora în protecția față de cancerul de colon. Pâinea de secară în sine, singură, nu este atât de panificabilă, adică neavând mult amidon, pâinea de secară nu crește, dar secara în sine, ca cereală, poate fi asociată, așa cum vedem în unele produse germane ce apar în supermarketurile noastre, secara asociată cu semințe. O să-mi permit să vă întrerup o secundă. Intrăm în direct cu Bucureștiul. La București există doamna Roxana Iliescu, care intră în secunda aceasta de pe B1 și o să vă dăm legătura direct ca să auziți, pentru că am fost într-adevăr apreciați pentru a consuma sănătos. Să o ascultăm și să auzim ce spune despre Cluj. Acestui campionat de gătit în aer liber și soarele a ținut cu noi, trebuie să recunoaștem, nu? În weekend. Mai ales sâmbătă și duminica, da. Mai ales duminica a fost excepțional. Duminica a fost chiar un record mondial, a fost stabilit acolo, la Cluj. Da, a fost un record mondial de gătit.
un buchetar de acolo, domnul Tibi, ciao Tibi, au stabilit recordul mondial de 210 pui gătiti în aceeași tigaie, prăjiti în aceeași tigaie. Și cu sos de... Iogurt. Ei, sos de iaurt, sos de trufe, că doar... Nu, dar după s-a schimbat. Vezi că n-ai fost atentă. A fost înainte trufe, dar după care au făcut un sos de iaurt cu... Fără trufe? Erau și trufe într-un alt sos. Oricum era genial. Deci... Ideea a fost că dacă tu ai observat s-o bătut lume pentru pui, da. Și atunci probabil sosul aia nu ajungea, nu știu, dar au făcut unul și altul, a fost nebunie. Da, a fost super ok și recordul după mine a fost la nivelul de publicul. Corect. Adică a doua zi am luat niște calcule, pentru că eu aveam standul meu acolo și noi ne interesează foarte mult afluența de public. Ne avem imagini exact de la ce vorbeam adineauri de la, de la recordul mondial. Și am avut un jur, duminică am avut un jur de 15.000 de persoane. 15.000, 18.000 lume. A fost nebunie, s-au blocat și podul că ajungea la center acolo. Uite cât pui, săraci de ei. Săraci de ei, dar fericiți cei care au gustat. Îmi pare rău că n-a putut să fie alături de noi și Iulia Drăguț, cea care a organizat toată această nebunie încă din 2007. Atentă. Iulia, dar are și un sprijin bărbatesc. Nu vă puneți numai femeile voi în fața și de ce arrivederci. nu spuneai tu că femeia este soarele bărbat? Da, vezi, eu te las să spui Iulia Drăguț, că... Așa. Dar o organizat cu ajutor, e bine așa? Da. Și sprijin lui Radu Zărnescu, adică mai era adică societate culturală aceea. Eu n-am știut exact cu ce se mănâncă, să spun, acest campionat. Am trecut la fiecare ediție în București, dar am trăit-o cu adevărat în acest weekend în calitate de membru al jurului, deci vă dați seama, trebuie să gusti ceea ce... Încă o dată, în calitate de membru al jurului. Așa lumea se înțelege de acasă, săraci, concurenți de acolo, pe cine au avut în jurul. Mamma mia! Ok. Deci am gustat tot ce s-a întâmplat. M-a marcat efectiv pasiunea cu care cei care au venit acolo, chiar dacă erau profesioniști, adică reprezentanții unor restaurante sau pensiuni, sau mai ales, de fapt, amatorii, care nu aveau practic nimic de câștigat. A fost două categorii. A fost categoria profesioniști și categoria amatori. Și au gătit lucruri senzaționale. Am mâncat cea mai bună ciorbă de pește din viața mea. Am gustat cel mai bun vin. Al tempo piano. Cum al tempo piano? Pentru că încă n-ai mâncat ciorbă, ca să fac eu. Bun, ok. Tu mă invit la tine acasă, pentru tine și Teresa. Pentru mine și Teresa. Da, Teresa mea s-a îndrăgostit de Antonio, așa că... Vă fac eu ciorbă de pește și vedeți famosa ciorbă de pește lui Antonio Pasarelli. Caciuc. Învățată aici sau învățată în Italia? Eu fac o ciorbă de pește care se numește caciuc. Așa. Ea este toscană. Dar în timp me l-am refăcută cum vreau eu. Me l-am rimodelată. Pentru că după mine este foarte important să pui personalitatea ta în ce faci, nu? Corect. Și pentru asta nu mai se cheamă caciuc, se cheamă zupă, caciuc, all'Antonio. Adică ce pui în ciorbă? De tot și mai mult. Așa. Depinde ce am. Depinde ce îmi place, depinde ce mirose bine. Sunt anumite chestii care într-o ciorbă de pește italianească trebuie neapărat. Și sunt doi. Una este scorfano, așa, că este un pește urit. Da. Tu știi când la o fată este urită, adică când este invers ca tine, le spui sei uno scorfano. Da, eu sper că nu i-ai spus niciodată vreunei fete. Mamma mia, da! Sunt sincer. Adică am problema asta cu sinceritatea. Nu pot... Adică, și ți-ai luat vreun nou în cap? Nu, pentru că ce se întâmplă? Multe fete nu se dau seama. Eu, dimineața, când plec de acasă, mă uit în oglindă și spun, Antonio, bello di mamma, asta ești, pe fața ta, trebuie să-l aduci cu tine și mai departe. Dar multe nu se dau seama cum arată. Cred că au nevoie să li se spune către un bărbat? Da, bineînțeles. Dacă vine cu prea multe fițe la tine, le spui, băi, scorfano, piano, oppure cozza. Da, un e scorfano și mai un alt pește. La scorfano voi le spuneți
drac de mare. Drac de mare. Am aflat ceva. Un alt pește care nu știu traducerea românească care este galinella. Adică sunt doi pești foarte gustos, chiar la noi li se spune că sunt doi pești de supă. Aha, deci care trebuie să fie neapărat. Asta trebuie să fie. Noi, dacă nu mă înșel, e linu și bibanul, care de obicei aterizează în ciorbă. Vezi, asta e problema. Eu un biban nu l-ar pune în ciorbă. Au, de ce? Pentru că este o carne extrem de delicată pentru o ciorbă. Și se sfărâmă... Nu știu, eu l-ar folosi altfel. Într-o ciorbă îți trebuie un crab, îți trebuie un bibanu. Deja numele, știi? Bibanu, cum îl faci? La grătar. Bibanu, cum îl faci? În cartociu, la cuptor. Invers, un crab, cum îl faci? Crab, așa. Trântești cu el în ciorbă. Am înțeles. Spune-mi ce ți-a plăcut ție cel mai mult la ediția asta a campionatului. Ce te-a impresionat cel mai mult? Roxy, eu particip la campionatul ăsta de cam 3 ani, mi se pare, ceva de genul ăsta. Păi de 3 ani există. Nu, de 4 există, ceva de genul ăsta. Din 2007. Da. Nu de 3 ani, pardon, de 3 ediții, de 4 ediții, okay, ceva de genul ăsta. La 8 ediție. Da. Și am intrat cu ideea că îmi place scuzați să mă repet, dar vocabularul meu român este foarte, foarte redus. Nu fiți modest, este foarte, foarte întins și mai are și un is de banat, așa? Pentru asta des folosesc termeni italieni, mai ales când trebuie să clasific o femeie bella, bellissima și mai departe. Așa, principesa, zic. Așa. Și ideea m-a plăcut, prima idee care m-a plăcut este că a fost prima activitate și este prima activitate care a ieșit din România, se scoate buchetarul din bucătărie și să-l pune în public. Adică să-l scoate la lumină. De obicei, tu când te duci într-un restaurant, interacționezi cu un ospătar. Mare greșeală pentru că ar trebui, eu ieșeam din bucătărie, când stăm în bucătărie, ieșeam din bucătărie, mare greșeală pentru că un bucătar trebuie să ieși din bucătărie. Adică dacă a făcut niște greșeli, palmele trebuie să se le ia bucătarul, nu ospătarul. Și complimente. Bine, dacă asta dacă e simpatic așa ca tine, dacă e scorfană, cum zici tu, de femei, mai bine să stea în bucătărie. Asta este faza a doua. Faza a doua este chiar asta. Bine că ai vorbit de bucătarii scorfeni și din asta așa. Grețoși. Grețoși, brava. Totdeauna, bucătăria a fost un lucru de fițe. Tu ai prezent bucătari, adică stereotipul bucătar este cu mustață așa, că se comportă tot așa. Fiind o chestie de fițe, bucătarii, într-adevăr, un pic au pierdut legătura cu realitatea. Mulți dintre ei, crede-mă, mulți dintre ei face niște lucruri numai din plăcere de le face. Suntem indirect, dacă nu folosim un alt termen. Le face și spune, băi, am făcut o sculptură extraordinară. Ce frumos, dar după te duci să le guști și sunt teribil. Da. Corect, asta nu se putea ascunde, în schimb, aici. Asta nu, e brava. Asta nu mai se poate ascunde, pentru că are în fața publicul direct. Publicul că îl vede cum gătește, că îl vede ce face și este extraordinar. Eu vreau să te întreb, care crezi că e viitorul mâncării bio? Am cunoscut acolo o femeie pe care chiar vreau să o salut, Alina, da, e o femeie extraordinară. Sunt de acord. Care m-a dat peste cap, efectiv. Mi-a făcut gust lucruri senzaționale, toate bio și toate, mă rog, cu cânepă, cu roșii uscate, cu smântână de caju. Alina, în primul rând, este un experimentator. Adică acum câțiva ani, pe mine și mai mulți bucătari, împreună cu domnul Rob Redford, ne-a impresionat cu niște fructe și legume dezidratate. Bio. Bio e greu de explicat. Pentru că adevărat bio, nu știu dacă se poate obține așa de ușor. Eu ar prefer să înlocuiesc bio cu sănătos.
Și e posibil, crezi că e posibil, să spun, și în România să aibă viitor, să începem cât mai mulți dintre noi să mâncăm sănătos? Am revenit în studio, așa cum ați văzut, la acest campionat de gătit am participat și noi, am reușit să impresionăm, am reușit să le furăm cupele foarte importante. Locul întâi e un lucru deosebit. Suntem mândri că la Cluj am reușit, într-adevăr, cu o competiție așa cum s-a și văzut, să câștigi premiul întâi. Alina, te felicit din suflet. Mulțumim frumos! Noi ne-am străduit cel puțin să deschidem ochii acestor bucătari, să învățăm un pic ce înseamnă mai sănătos, să încercăm să le arătăm că, de fapt, sunt și lucruri care, chiar dacă au savoare și care impresionează lumea, nu neapărat sunt foarte benefice pentru organismul nostru. Se pare că am fost auziți, am fost și, să spun așa, apreciați pentru efortul pe care noi îl facem. De acum 3 ani mă lupt cu acești bucătari, așa cum ați auzit, inclusiv pe domnul Robert Rayford și pe prietena lui din acea vreme am reușit să o impresionez cu clătitele din pulpă de fruct. De fapt, astea au fost savoarea cu care am luat primul premiu acum 3 ani. Ați văzut că a fost și pâine la acest campionat, a fost și mâncare mai mult sau mai puțin corect gătită, dar sperăm din suflet să se audă un răsunet în mijlocul dumneavoastră și să începeți să apreciați că sănătatea prin alimente este mult mai ușor de făcut decât a merge la medici, a încerca să facem o luptă corp la corp cu boala și prin a găsi sănătatea în farfuria din fața noastră. Ne cerem scuze că am întrerupt atâta timp emisiunea, dar am vrut să vedeți și noastră că există totuși un glas care se aude în această țară, un glas care ne spune: oameni, putem să fim un pic mai sănătoși. Doar cu o mică, să zic așa, informare la nivel de mase, în așa fel încât lumea să afle ce este bine și ce este corect pentru organismul nostru. Da, și așa cum spunea și Antonio, cuvântul sănătos este chiar cheia. Poate, sigur, poate fi natural, poate fi bio, dar mai presus de toate este cuvântul sănătos. Așa este. Eu m-am pregătit să vă fac și mai mult în această seară, să vă arăt și azimele, dar cred că o lăsăm pentru data viitoare, pentru că avem aici în mijlocul nostru o pâine foarte, foarte importantă. Această pâine mi este foarte dragă, este extraordinară. Dacă noi clujenii am învățat să consumăm o pâine atât de benefică, această pâine de toate zilele, un aliment pe care îl consumăm regulat, repetat, ar trebui să fie mult mai apreciat și mult mai corect ales. Aș vrea să vă spun că ingredientele din această pâine este grâu spelta integral, adică bobul introdus în moară, măcinat, scos făină pur și simplu, cu adaos de sare și maia. Nu are absolut nimic altceva ca și ingredient în plus, în afară de aceste condimente. Cealaltă pâine, care este rotundă și o avem tot aici alături de noi, este făcută după rețetele noastre. Este o pâine făcută tot din grâu spelta, cu adaos de semințe de cânepă, semințe de... cu semințe de cânepă, cu semințe de susan, cu semințe de dovleac. Este cu 3 semințe, îi spunem noi pâine din spelta cu 3 semințe. Și acum o să rog pe doamna doctor să ne spună ce este spelta de fapt și de ce această pâine este atât de importantă și atât de sănătoasă. Spelta este mai puțin cunoscut la noi, mai mult cunoscut în Occident. Este vorba despre varietatea de grâu spelta. Practic este strămoșul grâului comun, este un grâu ancestral. Inițial era foarte mult cultivat și folosit în Egipt și de către celți. El este de altfel și pomenit de multe ori în Vechiul Testament. Care este avantajul față de grâul nostru, grâul obișnuit pe care noi îl folosim acum pe scară largă? Este conținutul mai bogat în acizi grași nesaturați, conținutul mai bogat în proteine, în minerale. Și aici vedeți cum arată grâul spelta și în comparație grâul nostru obișnuit. Grâu pe care îl folosim de obicei, pentru că și spelta poate fi al nostru. Exact. Așa. Este cu un conținut mai bogat în minerale, în vitamine și toate aceste componente sunt foarte bine echilibrate și asta le face ca ele să fie mult mai ușor absorbite și digerate
în organismul nostru. În plus de asta, celebra vindecătoare Hildegard, pe la 1100 și ceva, îl pomenea foarte des ca fiind foarte sănătos, care dă putere, care dă bună dispoziție, și aici amintesc că are un conținut mare de L-triptofan, precursorul hormonului bunei dispoziții. De asta, de exemplu, grâul spelta este foarte indicat persoanelor cu tendință spre depresie. Așa. Are mai puțin amidon, are multă fibră, are multe vitamine, exact. B1, B2, B6. Mai puțin gluten, apropo de cei cu alergie la gluten. Oricum, alergia la gluten nu apare atât de frecvent la cei care consumă pâine integrală. Pentru că așa este. Proporția de gluten este mult mai mică. Și am să vin cu o completare. De ce sunt atâți copilași și oameni intoleranți la gluten? De unde vine această problemă? Din cauza că consumă foarte mult gluten de la vârstă mică, adică făină albă, amidon și gluten. Haideți să mai schimbăm lucrul acesta, să consumăm o făină integrală, să consumăm o pâine multicerealieră, putem folosi combinația de grâu sau grâu spelta în combinație cu alte făini, făinuri care nu conțin gluten, cum e meiul, hrișca, orezul chiar, sau putem face combinații din absolut toate cerealele. Cu cât sunt mai multe cereale, cu atâta este mai complexă și mai sănătoasă. Și aici aș vrea să amintesc o pâine care eu o fac acasă, nu cred că am văzut-o vreodată nicăieri, pâinea cu făină sau pudră proteică din cânepă. Deci nu semințe de cânepă, ci făină din cânepă. Dacă vreți să îmbogățiți o pâine în care să fie multă proteină de calitate, cu toți aminoacizi esențiali, cu acizi grași omega-3, omega-6, plus alte minerale și precursori de hormoni, încercați pâinea cu făină și emulgator natural. Absolut. Aceste fosfolipide. Și e extraordinar de gustoasă. Deci se poate face și pâine sănătoasă, se poate face și o dietă corectă în viața noastră. Nu este foarte greu, se pare că. Trebuie doar să nu ne găsim în treabă foarte mult, adică să stăm, să cernem, să separăm, să reumplem, să amestecăm, să recombinăm, ci foarte simplu, așa cum Dumnezeu ne-a lăsat pe pământ bobul, introdus în moară, măcinat pur și simplu în totalitate, în așa fel încât cămașa lui, care este atât de valoroasă, și germenul care ne dă viață, gândiți-vă că dintr-un bob de grâu, din germenul bobului de grâu, există o posibilitate de a scoate alte 10 de boabe. Vă dați seama ce viață ne poate da nouă ca și organism, cum poate să ne umple organismul de viață. Acel germen, acea cămașă atât de importante, nu vă lepădați de ele. E ca și cum trupul nostru ar fi fără ele. Închipuiți-vă că exact așa suntem hrăniți, fără a ne hrăni coaja și fără a ne hrăni sufletul. Deci doar conținutul grâului, să spun așa, cel din mijloc, care și-a pierdut toate vitaminele, toate mineralele, tot ce înseamnă fibră, tot ce înseamnă sănătos, nu este benefic pentru noi. Și dacă noi am fi atât de porniți spre a preveni aceste lucruri, spre a face, mai ales copilașii noștri de care toți ne legăm să fie sănătoși și ne bucurăm în momentul în care sunt sănătoși, să le întindem o pâine sănătoasă, să înțelegem că nu numai ceea ce este frumos și alb și imaculat este și perfect pentru organismul nostru. Se pare că jocul de culori și faptul că această pâine nu este perfect albă înseamnă mult mai mult decât sănătate. Înseamnă bucurie și balsam pentru organismul nostru. Așa putem să prindem sănătatea din mers, consumând unul dintre cele mai importante alimente pe care zilnic noi le avem la îndemână, pâinea cea de toate zilele, cu ea să începem și cu ea să ne hrănim corect. Și o să rog pe doamna profesor să ne spună un cuvânt de încheiere, ce transmite dânsa clujenilor și nu numai, în ceea ce privește o pâine corect, sănătoasă, așa cum ar trebui să fie. Eu am încredere, Clujul este un oraș educat și ultimele statistici pe care le-am văzut arată că în Cluj ponderea populației care mănâncă pâine integrală este mai mare poate decât în alte părți. Am încredere că nu numai telespectatorii care ne urmăresc astăzi, dar cred că în general persoanele mature, părinți, să le spun în primul rând părinți, vor ști să
în primul rând, să citească etichetele, Asta e un semnal foarte mare, să rămână în gând cu această idee pe care foarte frumos ați prezentat-o de pâine completă, completă în sensul că are tot ce conține bun, o cereală, grâu, cu un adaos benefic de alte componente naturale, și că acest lucru îl vor perpetua în familiile lor, pentru că, într-adevăr, educația, de fapt, se face în principal în familie și copiii de mici, dacă sunt obișnuiți cu o anumită educație a alimentației, ei vor duce această educație chiar și în grădiniță și la școală și la colegi și în felul acesta se va perpetua această educație generală a alimentației, care este foarte necesară în România, pentru că este o luptă între acest val industrial de introducere a aditivilor în alimente, nu numai în pâine, dar, cum spuneați, pâinea este esențială pentru viață și o consumăm zilnic. Deci, valul acesta al industrializării, să luptăm cu el, cu acest val, să-i spunem, valul sănătății. Cam acesta ar fi mesajul pe care sper că telespectatorii l-au apreciat și l-au perceput. Mulțumim frumos. Doamna doctor, un mesaj pentru corectitudinea ingerării a unei pâini sănătoase în Cluj, care ar fi? Complet, integral, și când spun asta vreau să extind un pic. Nu e vorba doar de pâine, ci și de alte alimente. Cu cât veți consuma alimentele în starea lor cât mai aproape de natură, cât mai complete, cu atât beneficiile pentru sănătate vor fi mai mari. Pentru că nu vreau să spun că amidonul nu este bun. Este bun, dar aici este unilateral și excesiv folosit. Tot ce e prea mult și unilateral va dăuna sănătății. Amidonul într-o pâine integral există și el, dar este împreună cu altceva și asta îi dă valoarea. Toate care sunt împreună acționează în mod complex și spre sănătatea noastră. Și atunci este mult mai bine să ne învățăm copiii de mici, pe noi înșine și să facem prevenție. Să nu ajungem la tratament. Putem face prevenție prin alimentație, cum spunea Hipocrate, alimentele să vă fie medicamentele voastre și medicamentele să vă fie alimentele. Și un mesaj din partea mea pentru toți clujenii, încercați să citiți etichetele, este primul lucru în ceea ce privește pâinea. Nu consumați alimente care n-au o etichetă pe care nu o înțelegeți. Dacă nu înțelegeți etichetele, găsiți altă sursă din care să vă găsiți o pâine sănătoasă și sățioasă pentru organismul dumneavoastră. Și asta este valabil nu numai la pâine, ci la toate alimentele pe care le consumați. Așa cum ați văzut, așa cum ne-au apreciat un juriu atât de mare, așa cum am încercat să deschidem ochii celor care într-adevăr ne oferă mâncarea din farfuria din fața noastră, m-aș bucura ca mulți dintre dumneavoastră să primiți aceste informații și să le practicați. Să înțelegeți că a fi sănătos este mult mai important decât orice altceva. Și să înțelegeți că a frământa o pâine cu iubire și cu 3 ingrediente, nu cu 100, cu 3 ingrediente, făină integrală, sare și drojdie, este cel mai bun lucru pentru pâinea noastră, cea de toate zilele. Eu vă doresc o seară frumoasă, sperăm că am venit cu un mesaj frumos în fața dumneavoastră și că mulți veți face un efort spre a gusta măcar aceste bunătăți și spre a vă învăța copilașii în primul rând. Nu uitați că de mic copăcelul crește cel mai frumos și nu uitați că cea mai mare bucurie pentru o mamă este ca în fața ei copilul să se plimbe râzând și fiind plin de energie. Din pâinea aceasta cu 3 ingrediente obținem energia copiilor noștri. Vă doresc o seară frumoasă și sperăm din suflet să ne întâlnim din nou marțea viitoare aici la Tele Europa Nova cu o nouă emisiune la Bioculinaria. O seară frumoasă!